Magda, bine ai revenit! Bun găsit din nou, bună dimineața tuturor! Vorbim de fiecare zonă a țării în parte și cum vă spuneam și mai devreme, tendința va fi de încălzire la nivelul întregii țări, însă nu vorbim despre caniculă deocamdată. Vor fi peste 30 de grade, cu foarte mici excepții, aproape în toate zonele. În vest vor fi unele înnorări trecătoare și vor fi și câteva averse și fenomene electrice. Vântul va fi mai intens prin sudul Banatului, dar și în zona litoralului, iar temperaturile maxime în creștere ușoară față de ziua trecută se vor încadra între 28 și 35 de grade. Începem cu Dobrogea și cu Bărăganul, unde vântul va prezenta scurte intensificări. Cerul va fi senin, iar din punct de vedere termic vom avea vreme normală pentru această dată. Vor fi 32 de grade la Tulcea, la Constanța vor fi 29 de grade, iar la Călăraș se vor înregistra 33 de grade. Foarte bine va fi și în Moldova Sudică și în nordul Munteniei, vor fi puțin peste 30 de grade, în condiții de cer senin și vânt cel mult moderat. Jumătatea nordică a Moldovei va avea vreme bună și temperaturi plăcute. Cerul va fi senin, iar după prânz se vor înregistra 29 de grade la Piatra Neamț, la fel și la Suceava, 31 la Iași și în Bacău. Temperaturile continuă să crească în nordul Transilvaniei și Maramureș, vor fi norări temporare și pot să apară câteva averse slabe, însoțite și de fenomene electrice. În vestul țării se mai încălzește puțin, așa că la amiază vom avea până la 34 de grade Celsius. Vor fi și unele norări trecătoare și posibil câteva ploi scurte. Vântul va fi intens prin sudul Banatului. Centrul României va avea parte de o zi frumoasă și liniștită. Maximele se apropie și chiar depășesc valoarea de 30 de grade, iar norii vor fi rari. În sud-vest va fi din ce în ce mai cald, așa că la amiază vor fi peste 30 de grade. Vântul va prezenta scurte intensificări. În sudul țării vom avea vreme caldă, cu mult soare și maxime de cel mult 33 de grade. În capitală cerul va fi senin zile bune, de acum înainte tendința de încălzire se păstrează pe timpul zilei, când vom avea o maximă de 33 de grade. Mâine dimineață termometrele vor indica în jur de 20 de grade, iar presiunea atmosferică va fi în scădere ușoară. La munte, instabilitatea va afecta suprafețe restrânse, așa că vremea va fi în general frumoasă. În munții Apuseni și în grupele vestice ale Carpaților meridionali pot să apară cu totul izolat ploi slabe de scurtă durată, iar temperaturile se vor modifica foarte puțin. Vântul va sufla între slab și moderat și se vor înregistra 25 de grade la Predeal și la Stâna de Vale, 20 în Semenic, 23 la Sinaia și în Păltiniș, iar în Ceahlău vor fi 18 grade. Pe litoral vremea va fi însorită, dar vântul va mai prezenta unele intensificări de scurtă durată. Pe plajă se vor înregistra valori de până la 28-29 de grade, iar apa mării va avea în jur de 25 de grade. Cam atât pentru acum, însă revin în câteva minute cu alte informații.